Seria Timpul Caliat. Capitolul Frica nu este dușmanul tău, este energie. Episodul 10. Frica este uneori semnul că ești pe cale să crești. Există momente în viață în care totul în tine vrea să se întoarcă. Nu pentru că drumul este greșit, ci pentru că este nou. Și nimic nu activează frica mai puternic decât necunoscutul, mai ales atunci când necunoscutul nu este o situație, ci o nouă versiune a ta. Frica apare adesea exact înainte schimbării reale, înainte să spui adevărul, înainte să pui limite, înainte să alegi diferit, înainte să te expui autentic, înainte să renunți la ceea ce nu te mai reprezintă. Pentru că orice transformare profundă înseamnă și pierdere. Pierderea unei identități vechi, a unui mod familiar de a funcționa, a unor mecanisme care, chiar dacă te limitau, îți ofereau predictibilitate. Și sistemul nervos simte asta, nu ca filozofie, ca risc. Pentru corp, familiarul înseamnă adesea siguranță. Chiar și atunci când familiarul doare. De aceea oamenii rămân uneori în relații care îi rănesc, în tipare care îi consumă, în vieți care nu îi mai reprezintă. Nu pentru că nu vor schimbare, ci pentru că schimbarea activează frică, iar frica este interpretată ca semn că nu ar trebui. Dar poate că uneori este exact opusul. Poate că frica nu spune oprește-te, poate spune aici se termină ceva vechi. Și asta este diferit, pentru că există o frică a pericolului real, dar există și o frică a expansiunii. Frica ce apare când începi să devii mai autentic, mai liber, mai prezent, mai viu. Și paradoxal, uneori corpul reacționează la libertate aproape la fel cum reacționează la pericol real. Pentru că libertatea înseamnă necunoscut. Înseamnă că nu mai funcționezi după vechile reguli, înseamnă că nu mai poți controla complet cum vei fi perceput, ce vei pierde, cine vei deveni. Aici apare alegerea profundă, nu între frică și absență frici, ci între a rămâne în familiar și a tolera disconfortul transformării. Creșterea reală nu este mereu confortabilă, uneori este confuză, uneori stabilizatoare, uneori intensă, pentru că vechiul sistem încearcă încă să se agațe de ceea ce cunoaște. Dar dacă rămâi, dacă nu fugi imediat înapoi spre vechiul tău mod de a fi, ceva începe să se schimbe, nu doar în minte, în corp, în identitate, în felul în care te raportezi la viață. Și poate că una dintre cele mai importante realizări este aceasta. Frica nu apare întotdeauna ca să te oprească. Uneori apare pentru că ești foarte aproape de o viață pe care vechea ta versiune nu știe încă să o trăiască.